Bună ziua din nou, dragile mele balanțe! În primul rând, vreau să vă mulțumesc dacă m-ați susținut la creșterea acestui canal până acum și vreau să vă urez binevenit celorlalte persoane noi care vizionează pentru prima dată acest videoclip. După cum vedeți, acest canal este destul de nou și v-aș fi profund recunoscătoare dacă m-ați susține la creșterea acestuia. Printr-un subscribe, like, comentariu, ceea ce considerați dumneavoastră este binevenit. Să împrăștie aceste gânduri cât mai departe pentru a ajuta poate alte persoane, atât și dumneavoastră dacă rezonați. Acum, vreau să vedem care vor fi energiile pentru săptămâna viitoare, 8-15, dar și ce energii se pot naște din această perioadă și se vor dezvolta pe parcursul celorlalte săptămâni sau luni și așa mai departe. Haideți să vedem. Pentru dragile noastre balanțe. Să vedem ce vă așteaptă. Am vrut să pice două deja, bine. Aici văd un nou început pe care vi-l manifestați, foarte puternic. Sau mai poate fi și, să știți, o a doua șansă manifestați cu cineva. Pentru că aveți magicianul care manifestă în viață lucruri pe care și le doresc și judecata care poate însemna un nou început complet, dar poate însemna și o a doua șansă, da? De a ți se deschide încă o, cum zicea, să mai da o a doua oportunitate, să zicem, cum le dorești. Haideți, 8 și au vrut să pice cam prea multe, dar haideți să vedem. 10-le de cupe, 6-le de monede, regele de bâte, 8-ul, 7-le de spade și turnul. Niște schimbări destul de mari la dumneavoastră viață. Tind să spun mai mult din punct de vedere, dar nu, că sunt ambele, și sentimental și financiar, dacă ar fi să le interpretăm. Acum, eu aș putea să spun așa. De curând este posibil să vă fi despărțit de cineva. Relația nu a mers deloc bine. Nu ați prea construit, să spunem așa, pe o temelie, da, solidă, ceea ce trebuie, și să cam dărâmat totul în ultima perioadă. Însă, fie că sunteți dumneavoastră, fie că este cealaltă persoană, poate sunteți ambii, unul din voi, să spunem așa, manifestă o împăcare, o a doua șansă, pentru că încă nu se poate desprinde de gândul că voi sunteți făcuți unul pentru celălalt și veți putea avea o familie. Acum eu vă spun că este posibil să vă treziți în aceste zile, da, cu această persoană care vine cu o nouă abordare asupra problemelor pe care le aveți sau o nouă propunere despre cum să vă împăcați. Asta am fost, să spun, condusă să spun mai mult la această citire. Prin regele de bâte și 7-le de monede, eu aș putea să spun că sunteți oarecum dispusă să mai dați o a doua șansă pentru că ați muncit destul de mult în acea relație, iar acum erați în perioada în care, practic, ce doreați? Doreați să vedeți rezultatele la ceea ce ați clădit împreună, da? Acum, cu acest 10 de cupe și cu 7-le de monede, ar putea să iasă și faptul că deja aveți o familie, aveți copii împreună, pe lângă o casă și așa mai departe, iar acest 7 de monede mi arată că priviți și cu o oarecare nostalgie la tot ce aveți împreună, tot ce ați clădit împreună, adică rezultatele s-au văzut atât material cât și sentimental, în sensul că și prin copii sau, nu știu, pot fi și animăluțe care le iubiți foarte mult și așa mai departe și vă cam uitați cu nostalgie. Această persoană care vine
foarte determinată către dumneavoastră înapoi, e dispusă oarecum, cum să spun eu așa, să nu mă înțelegeți greșit, e dispusă spre o nouă schimbare, adică are pasiunea aia arzătoare să vină, să facă schimbări, la reînchegherea, să spun așa, sau cum se zice, la reînchegherea familiei, dacă am spus corect, în fine, ați înțeles dumneavoastră. Dar să știți că aceste idei cum vin după o perioadă așa și pleacă înapoi. În sensul că perioada asta de foc și de pasiune va dura o scurtă perioadă de timp, să spun așa, după ce vă veți împăca sau o veți lua de la capăt. După care ciclul poate să se reia, adică să picați în aceleași probleme. Asta, dacă nu cumva vă schimbați și dumneavoastră și el perspectiva și încercați să construiți din nou ceva împreună mai mult la nivel sentimental, adică, da, aici nu e o casă sau poate dacă nu aveți casă și copii, reluați relația și faceți toate aceste lucruri, dar de data asta cu o mai mare atenție, da, și mult mai ușor, nu așa de rapid.